Deci de la Mănăstirea Sfânta Cruce, drumul nostru continuă spre Nemțișor, pe acest drum care ocolește, e drum nou, care ocolește mănăstirea, ajunge în culmea dealului și coboară în sat la Nemțișor. Deci atunci acest drum pe care urcăm era doar o simplă potecă de boi, de tras lemnele. Și căruțele, da. Care ducea la Nemțișor. Iar armata rusă pe aici a încercat să strecoare cu armamentul greu, cu camioanele și cu tunuri. Am ajuns acum cam deasupra mănăstirii. Deci în stânga noastră este Porta Dracului. Noi oprim aici. Oprim aici și încercăm să intrăm. Încercăm totuși să intrăm, coborâm pe aici. Să sperăm că rămânem cu toate picioarele și toate gâturile. Trebuie să ajungem la izvor, la izvorul Culeșii. Culeșa este mămăligă. Culeșa, ce că e mămăligă. Valea Culeșii, Valea Mămăligarului. Mămăligarul de anumite perorativ de nebugnește ăsta la care muncioc cu mămăligă. Da, cuvânt perorativ în mediu. Da. Fiind de Dumnezei care mâncau numai mămăligă. Culeșării ăștia care făceau mămăligă. E bun tot la pădure. Uite. Altele. Aia e bună. Vinețică. Da, coborâm în continuare în Borta Dracului, marginea de sus. Și de aici deci izvorăște pe râul Culeșii. Hai să lucrează la pădure. Am ajuns la mărturii, urme de cruci făcute în aceste locuri unde probabil s-au găsit osemintele celor căzuți. Aici. Am ajuns aici, la părâul Culeșii, cel care duce la mănăstire. A fost și în Borta Dracului și acum ne retragem. Suntem aproape de culmea dealului Nemțișor, înspre Borta Dracului, la vreo câteva sute de metri, unde armata rusă s-a cățărat în copaci, infanteria rusă. Armata română în atac de sub copaci a fost atacată în ambuscadă cu grenade și cu armament de infanterie de către ruși. Aici a fost al doilea măcel în rândul armatei românești, pentru că nu s-a așteptat nimeni ca rușii să nu fie retrași, să urce în copaci să păstreze poziția. Ei, după ambuscada asta, forțele ruse iară se mobilizau. Și atunci a început atacul proiectilor din spate, că se risca al doua spargere a frontului, recuperarea vârfului de deal. Și atunci a intervenit artileria germană. Artileria germană și-a tras cu proiectile incendiare și atunci a fost măcelul în care au murit. Pentru că pozițiile românești, armata română era în atac, era lovită din spate de proiectile incendiare și armata română. Pe lângă ruși. Deci erau amestecați aici. Ruși în atac și românii tot în atac. S-a făcut o chiprițală, pentru că erau babilonii, pozițiile românești de tragere cu artiler nu erau informate. Da. Și au murit deci mii și mii de militari pe câțiva kilometri. De soldați pe câțiva kilometri, da? Și pădurea era plină de cadavre. Mațe, capte de om, resturi umane din copaci. Sfârtecate, mii, o parte din ele au fost luate de asistența rusă și incinerate, dar foarte multe au rămas. Au rămas, aici cimitir în natură. A fost cimitir natural. Deci, Lucian, povestesc că martorii, supraviețuitori, copii la vremea respectivă, că nu au putut fi recuperate toate rămășițele umane. Multe au rămas pur și simplu la pământ sau putreziți în aer liber. Sau aruncate, pur și simplu sfârtecate și aruncate prin copaci de suflul exploziilor. Această pădure a fost înlocuită în anii 70, s-a replantat. Dar martorii oculari care aveau atunci 10 ani și care în anii 70 mergeau la lemne, găseau bucăți de haine, bocanci, resturi umane, oase în haine, în copaci.
Deci cum arunca suflă explozii, bucăți de cadavru rămânea în copac. Și acum ați fost seminte în fostele tranșei, în fostele caverne rămase numai tot. Da, și spuneai că armata română la un moment dat a blocat accesul. Armata română a blocat accesul în zonă, În zonă. cu sârmă ghimpatul, ca să nu se întindă molimile. Nu mai coboră cu căruțele. Coborau cu căruțele în bordul dracului și cu oamenii scoteau cadavre, cât au putut scoate. Pe partea cealaltă... Da, și spuneai că aveau tifoane pe... Tifoane la nas cu formol pentru ca să, din cauza mirosului, să poată totuși pătrunde, dar animalele refuzau să coboare. Caii și boi erau nenorociți, erau speriate animale din cauza mirosului de hoit. Iar copacii erau plini de viermi până la înălțime de 2 metri, de viermi din corpuri umane. Dacă el murea pe copac așa, viermăraia urca pe arbore. Extraordinar. Deci asta e ideea. Suntem la intersecția drumurilor între care armata rusă a atacat. Drumul de la Poiana, Mănăstirea Sfânta Cruce, pe locul denumit la Haidău, lângă Porta Dracului, cu drumul de la Groș, sub forma unui triunghi, aici la intersecție, și asta e vârful triunghiului. Armata rusă între aceste două drumuri a atacat pe o lungime de 7 km până la șoseaua asfaltată a Sucerii. Da. Și au continuat pe drumul ăsta spre... Au continuat până la linia frontului românesc, la 100 de metri în culmea dealului Pleșului, lângă Nemțușor, iar Porta Dracului se vede în partea asta care a fost în stânga. De la drumul forestier spre est, un ultim cadru cu Porta Dracului pe timp de ceață și ploaie. De aici ostașul sovietic trebuie să urce cu toate cele după ea. Și în vârful dealului mitraliori români. Și vârful dealului mitraliorii români. Da. Faină direcții de atac.